Partida Dante Botoșani Foresta Suceava din turul al doilea al Cupei României s-a disputat miercuri seară pe stadionul 1 mai din Dorohoi. Prima repriză a fost dominată clar de gazdele de la Dante. În minutul 3, Alexandru Marin a fost faultat în careu și a obținut un penalti transformat de Cornel Căinari. Penalti pentru Dante Botoșani. Căinari se oprește și înscrie minutul 4, 1-0 pentru Dante Botoșani în partida cu Foresta Suceava din turul al doilea al Cupei României aici pe stadionul 1 mai din Dorohoi. Început dificil de partidă pentru Foresta Suceava. Același Cornel Căinari a dublat avantajul gazdelor în minutul 19 printr-un șut de la distanță care a fost deviat de unul dintre jucătorii Forestei. Cornel Căinari înscrie în minutul 19 2-0 pentru Dante Botoșani. A doua repriză a fost dominată mai mult de oaspeți, iar Foresta a reușit să reducă din diferență în minutul 64 prin Marian Botezatu, care a fructificat o centrare trimisă de Cimbru în fața porții. Cimbru trece. Trebuie să vină și gol! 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 Înscrie Foresta Suceava. Chiar dacă a încercat să pună presiune pe gazde, Foresta nu a reușit să găsească golul egalării. Scorul final a fost stabilit la ultima fază a meciului, în al cincilea minut de prelungiri. Cornel Căinari a înscris cu un șut de la 25 de metri. Martin coordonează mai bine mingea cu pieptul decât cu piciorul din Maria. Un nou șut al lui Căinari și gol, super! S-a terminat. Tot miercuri, Șomus Fălticeni a învins Bucovina Rădăuți cu 3-0 și s-a calificat în turul al treilea al Cupei României. Toate cele trei goluri au fost marcate în ultima jumătate de oră prin Padovei, Robert Ciobanu și Danilă.